Mie îmi place cu vația. El întreagă. Ia uite-i. Nu lasă nici. Hai, nu lăsa. Nu lăsa, Codiță, nu lăsa. Drăgea, dracului. Așa, Codiță, supără-te. Nu vrea să joace. Nu vrea, mamă, să joace. Și-o pe el, Codi. Da, și de piciorul la o parte. Priviți cățelul nebun. Codiță. Vrea să-i dea piciorul de pe scaun să se joace cu pisicul.